Scoți lanțul de la gât, hai. Ascultă-mă puțin, rup lanțul de la gât. Da. Și rup cu ciocanul și îl bagi într-un canal. Loredana, cine se apte de presa? Păi de ce nu... Bă, George, mă asculti un pic? Stai să închid ușa. Ține așa, stai. Băi, ascultă-mă puțin, bă. Bă, du-te în pula mea tu. Intrați la mine pe live aici. Bă, du-te dracu de zdreanță, ascultă-mă puțin, mă asculti un pic, ascultă-mă. Eu rup lanțul de la gât. Bă, pula mea, tu faci ce vrei, eu nu faci ce vrei tu. Păi rup lanțul și îi dau 2 ciocane. Să moară familia mea și băiatul meu dacă îi dai 2 ciocane decât 15. Bine, mă, hai. N-ai ciocan. Bă, jegosule! Îți dau ciocanul meu? Bă, dă-te în pula mea așa tu. Îți dau mă ciocanul meu? Cheamă pe jegosul ăla. E bună de alta asta? Cine e? Arici. Dani. Ariciu, Dani! Îi dau o de-asta, mă? Bă, Ariciule, să moară familia mea dacă noi mai suntem prieteni, să moară familia mea. Gata. Hai să vadă ăsta, hai. Te uiți sau nu? Uite ce face arestul domiciliar. Bă, a luat lanțul. Păi ce să fac, mă, dacă... Lanțul de la câine, la spart mâncava și pula. Bă, jegosule! Hai. Dai că sparg Cristian, Să moară copiii mei dacă nu-l arunci în canal. Să moară, să dea Dumnezeu, să-mi ia Dumnezeu familia. Dacă nu-l arunci în canal în râu, să nu mai-l găsești. Uite ce face, bă, uite bă ce faci. Gata să moară familia mea de i-am dat. Bă, 15! Să nu te-ai slăbos, gata! Uite aici, bă,